Bună tuturor! Am ajuns la episodul 9, care ar fi trebuit să fie despre ultimele modificări din piața bancară, schimbări la credite, la eligibilități, la produse de finanțare luate în pandemie. Doar că după episoadele pe care noi le-am făcut despre piața imobiliară, am primit întrebări despre prima casă, așa că în episodul 9 astăzi voi vorbi despre ce s-a întâmplat cu prima casă, care e situația și ce ne așteptăm să urmeze. În prima parte a săptămânii viitoare revenim cu schimbările din bănci și cum se mai dau credite în această perioadă. În martie anul acesta, prin hotărâre de guvern, programul Prima Casă, așa cum îl știam noi început în 2009, care de susținerea pieței imobiliare, a încetat. Acest lucru înseamnă că nu va mai continua, nu se vor mai aloca fonduri și menționez acest lucru pentru că am văzut o oarecare confuzie în piață, în sensul că sunt persoane care așteaptă o nouă tranșă sau că a încetat un plafon de finanțări, cum se întâmpla și în anii trecuți, când înceta un plafon, îl așteptam pe următorul. Nu. Acest program cu totul s-a terminat anul acesta în martie. De la începutul aprilie a intrat în vigoare un alt program care se cheamă O familie, o casă. Acest nou program nu este continuatorul vechiului program Prima Casă, pentru că are o altă adresabilitate și alte caracteristici. Și le voi enumera pe scurt. El este în speță un program social și ce e cel mai important să spun de zis este că nu e operațional, adică a intrat, legea este în vigoare, nu sunt norme de aplicare, nu sunt făcute produsele în bănci, nu sunt plafoane alocate care să fie de garanții, care apoi să fie distribuite către bănci, nu sunt criterii de distribuție către bănci. Deci, deocamdată, noi vorbim doar de caracteristicile acestui program. Când va fi el operațional? Părerea mea e că nu anul acesta, dar sigur că fiind și an electoral, poate că unele predicții nu sunt tocmai realiste. Însă, din tot ceea ce vedem și modificările de la finanțe, din bănci, tot ce se întâmplă acum, nu arată că ar fi o prioritate. Să enumerăm pe scurt, punctat, principalele caracteristici ale programului. În primul rând avem o limitare de venit. Adică persoanele care pot să intre în acest program trebuie să aibă maxim 4.500 de lei venit familii fără copii sau maxim 7.000 de lei venit familii cu 1 sau 2 copii. Apoi de garanție. De ce casă vreau să cumpăr. Imobilul trebuie să aibă o valoare maximă de 70.000 de euro, echivalent lei. Nu o să pot să cumpăr un imobil de o valoare mai mare, nici dacă eventual vreau să vin cu un avans mai mare. Aici aș face o precizare că la limitarea asta de venituri, evident că avem suma maximă, deci până acolo se califică acești clienți. Avansul rămâne de 5%, cum știam în celălalt program, respectiv o sumă maximă de 66.500 de euro, echivalent lei. O caracteristică foarte importantă o prevedere a acestui program
este interdicția de a deține atât la momentul aplicării pentru un credit, cât și pe toată durata creditului a unui alt imobil. Chit că vreau să cumpăr un alt imobil printr-un alt produs de creditare standard sau din surse proprii. Legea mă obligă ca în 12 luni să aleg ce imobil vreau să păstrez. Și iar pe celălalt sunt obligat să-l înstrăinez. Pe de altă parte, trebuie să ținem cont de faptul că în primii 5 ani avem o interdicție de înstrăinare a unui imobil cumpărat prin o familie, o casă. Coroborând cele două condiții din lege, vedem că în primii 5 ani e clar interdicție de cumpărare a unui alt imobil, din simplu motiv că nu am cum să optez. Deci, în primii 5 ani nu am cum să-l vând, imobilul din o familie, o casă. Excepție de la această regulă o fac imobilele obținute prin moștenire pe durata acestui credit. Sunt limitate costurile, dobânda, comisionul către fond, comisionul de analiză și sunt prevăzute niște subvenții, să spun, la finalul unui an, în funcție de situația financiară a familiei, de numărul de membri, de numărul de copii, subvenții care merg de la 0,5% până la 2% pentru familiile asistate social. Acum, dacă ne uităm la ce înseamnă un credit, la oferta imobiliară și la acest segment adresat prin o familie, o casă, aceste elemente în acest moment nu sunt foarte aliniate. Un program social trebuie să aibă, pe lângă o finanțare garantată de stat socială, și un bazin de locuințe sociale făcute pentru acest segment de clienți. Noi nu avem locuințe sociale, programele de locuințe sociale au, nu au fost. Drept urmare, în opinia noastră, nu se întâlnesc cererea, segmentul țintă cu oferta imobiliară în acest moment. Nu știm, în momentul în care programul va fi operațional, care va fi situația pe piața imobiliară. Bun, acum, acestea fiind zise, ce se întâmplă în acest moment? Că spunem, deci prima casă nu mai există, o familie, o casă nu e în piață. Ce fac clienții care aplicau sau așteptau prima casă? Păi, numărul de tranzacții imobiliare pe programul Prima Casă a tot scăzut din ultimii 5-6 ani încoace. Pornind de la o proporție foarte mare la început, că a fost programul care a deblocat mecanismele de imobiliare după criza din 2008. Pornind de la o proporție foarte mare atunci, a descrescut până a ajuns în 2019 la 30% din total tranzacții. Adică, din 100 de clienți care și-au luat credit ipotecar anul trecut, 30 au luat prin prima casă, 70 dintre ei au luat pe credit ipotecar standard. Din ăștia, din cei 30, din, să spun, analizele noastre și din portofoliul nostru, 20 se califică pe ipotecar standard. Deci, vor rămâne un segment relativ mic de persoane care nu vor putea să treacă de la
prima casă la ipotecar standard. Și aici vreau să fac o mențiune. Costurile sunt absolut comparabile. Singura diferență care a rămas între vechiul program prima casă și un ipotecar standard e avansul. 5% versus 15%. Acum, avansul, noi avem clienți care aveau avansul, dar preferau să meargă pe un avans de 5%, chiar dacă clar e în dezavantajul clientului, culmea. Și o să spun puțin de ce. Avansul la o casă nu e o cheltuială. Avansul este bucățica mea, bucățica mea din casă, care e numai a mea. Așa trebuie să-l vizualizăm. Dacă eu încep cu o jumătate de cămară, sigur că voi munci mai mult să iau și restul. Dacă dau un avans mai mare, de 15%, de 20%, încep cu un dormitor. Parcă deja mă simt mai bine când intru la mine în casă. Cum văd asta? Păi asta o văd așa. În total sumă de rambursat la finalul perioadei este mai mică atunci când eu vin cu un avans mai mare. Partea mea de equity, cum am spus. Deci, în orice fel de situație, avansul nu trebuie privit ca o povară sau ca un dezavantaj în piață. Și, repet, menționez acest lucru pentru că în programele anterioare de prime case erau clienți cu avansuri suficiente, adică cu fonduri suficiente, dar care preferau să meargă pe prima casă. La fel aș vrea să menționez faptul că prima casă, programul vechi, față de un ipotecar standard, a ajuns să aibă în 2019 mai multe dezavantaje decât avantaje, pe număratele. Deci, în aceste condiții în care costurile sunt absolut comparabile, fluxurile, procesele sunt mult mai transparente și rapide și predictibile pe un ipotecar standard și nu lipsa oricăror restricții pe un ipotecar standard versus restricțiile care erau pe prima casă și vor fi chiar mai multe pe o familie, o casă, ne fac să spunem că în acest moment dispariția acelui program nu va aduce niciun fel de impact negativ pe piața imobiliară. Și cu aceasta eu vă mulțumesc, vă urez un weekend la fel cu celelalte și ne vedem săptămâna viitoare cu principalele modificări, schimbări, apetit de risc sau apetit de creditare petrecute în bănci în ultimele 3 săptămâni trăite în pandemie.